Salutare, bună dimineața, prieteni! Noi tocmai ce am ajuns în Lisbon, Oriente, e gara de est a Lisabonei. Mergem să vizităm câteva chestiuțe aici, înainte de plecarea spre Porto. Am venit cu metrou, că asta mă gândeam. Am venit cu metrou până aici. Destul de simplu, mă rog, era de schimbat o linie, o magistrală, dar destul de simplu. Dar mă gândeam la prețul biletului, care este 1,80 euro fără cartelă, că la ei aici trebuie să cumperi o cartelă pe care o reîncarci de fiecare dată când vrei să spui călătoria. Cartela e jumătate de euro, 0,50 de cenți, iar o călătorie este 1,80 euro. Și acum mă gândeam la ce spuneam acum câteva zile în legătură cu puterea economică, PIB per capita. Hai repede. Într-adevăr, hai repede și o dată. Hai că e roșu la ei. Într-adevăr, PIB-ul la ei per capita e mai mare decât la noi. Însă, raportat la puterea de cumpărare, atunci apare avantajul că i-am ajuns din urmă și pe portughezi și pe unguri. Practic, de aici mi-a venit ideea cu biletul, cu prețul biletului. Pentru că la noi un bilet de metrou cât e? 2,50 lei, mă rog, dacă iei 10 călătorii. 3 lei să zicem. Aici 1,80 euro și aproape 2 euro. Dar, ok, salariile la noi sunt mai mici, la ei sunt o lecuță mai mari. Însă diferența de prețuri e mult mai mare. Că ne gândeam și la chestia asta, la o apă în restaurant, 2,50 euro, 3 euro, o apă la 0,5. Versus la noi, bine, la noi cam așa este, ceva de genul, restaurant, o apă, în orice caz. Dar la prețul de bilete chiar e o diferență mare și metroul lor nu e mai șmecher ca cel din București, nici de cum. E mai învechit, e mai sărăcăcios, merge bine, dar asta era gândul meu. Acum ne îndreptăm spre o cafeluță de la Mac, bineînțeles, și vrem să vizităm zona care a luat o amploare odată cu, uite aici, care a luat amploare odată cu Târgul Internațional din 1998 din Lisabona. S-a desfășurat aici o activitate foarte interesantă cu 11 milioane de turiști între lunile mai și septembrie în 1998. Acest eveniment a dus la o evoluție a acestui oraș, o îmbunătățire de la infrastructură, de la tot ce înseamnă metrou, trenuri, tramvaie, autobuze, piste, piste de biciclete, trotuare, clădiri. Totul a luat o turnură nouă, a crescut orașul cu noi investiții, astfel încât turiștii și toți cei care vizitau la momentul ăla târgul să poate să se bucure de o experiență cât mai bună. Și asta într-adevăr a pus orașul pe lista orașelor bune pentru city break, că și până atunci se pare că nu era atât de căutat orașul, mă rog, era, dar nu atât de căutat. Și zona asta de pe partea de est, unde se află și gara de est, a crescut foarte mult, cu diverse pavilioane. Asta e unul din pavilioane. Ce este, Oana? Asta e pavilionul expozițional național al lui Álvaro Siza, un mare arhitect al vremurilor noastre. Ce vedem aici în față, și probabil se vede chiar acolo, este efectiv o placă de beton care este tensionată cu niște bare. Se văd acolo barele, pretensionată, cred. Și pare că are o formă aici ușor curbilinie, nu? Nu, nu-mi dau seama exact.
Cel puțin așa... Nu-ți dai seama, fix asta e. Da, adică e ireal, asta vreau să spun, e aproape ireal, mi se pare... Da, băi, conceptul a fost ceva de genul cum ar arăta o foaie de hârtie pusă între două cărămizi. Și cum se lasă așa toată pânza asta și se formează spațiul ăsta super frumos aici, unde se pot acomoda diverse expoziții. Da, probabil. Da. Expoziție. E ceva, e o realizare inginerească, arhitecturală deosebită. Și da, asta este ce am vrut să vedem în cel mai mult. Ne-am dorit să vedem chestia asta, realizarea asta. Acolo în depărtare se vede și telegondola care poate fi utilizată în mod normal. Are o lungime undeva la 1,5 km, ceva de genul ăsta, cu o înălțime, nu știu, de vreo 30 de metri, 30-40 de metri. Toate acestea, plus altele, ce mai vedem în jur și o să mai mergem să vedem, au fost atunci create și construite pentru acest eveniment. Hai să vedem ce mai găsim. În orice caz, astăzi nu e o vreme chiar atât de bună. E ceață, e destul de răcoare dimineața, nu știu, vreo 11 grade. Ceață, na, e destul de limpede că suntem lângă ocean și se formează destul de ușor. Aici văd copaci înverziți, ciudat. Hai să vedem ce mai găsim. Hei! Ho! Ho! Ce cu? Da, nu e impresionantă pânza asta aici acum. Bă, dar ce deschidere, bă, și tu dai seama că ăsta e aici zonă seismică, tu dai seama la un seism, adică nu știu, incredibil, ireal, se pare ireal. Ireal, efectiv. Ireal! Madrid! Vasco da Gama Center, un centru de shopping foarte mare, păzit de cele două turnuri. Aici este Atice Arena, iar în față avem The Cat, pisica, artistului de care v-am amintit și zilele trecute, Bardalo, un artist contemporan renumit. E un monument mare, chiar aș putea spune. Și iată cum sunt folosite, mă rog, refolosite de fapt, diverse obiecte. Nu-mi dau seama exact acum ce sunt fiecare în parte, dar sunt diverse. Îți dai seama ce sunt astea? Bucățile astea? Tomberoane, da, uite. Pisica. Să reciclăm? Da, și ce le facem noi animalelor și mediului înconjurător prin faptul că suntem super consumeriști. Le umplem, da, corect, ăsta e mesajul. Bun. Da, o revelație. Corect. Arată mai degrabă ca un râs. Da, corect, ăsta e mesajul. Cu plasticele și cu tot ce consumăm noi, consumerismul nostru, modificăm natura, schimbăm natura și uite, chiar și animalele suferă, bineînțeles. Și nu doar că suferă, dar ajung plastic la rândul lor, așa cum și noi ajungem plastic. Cum se știe foarte bine că deja particule, microparticule, nanoparticule de plastic se găsesc în sângele nostru, în ADN-ul nostru de acum. Wow, mai profund decât un simplu mesaj de ok, hai să reutilizăm
plasticul sau ambalajele. Mult mai profund. Da, asta e un mesaj bun de luat și dus mai departe către semenii noștri și către viitorii noștri copii și nepoți. Și de ce nu chiar acum, că suntem tineri, să-l dăm și către bătrânii noștri, părinți, bunici și așa mai departe. Lumea se schimbă, trebuie să evoluăm, trebuie să renunțăm la consumerism și la superficialitatea asta care ne caracterizează. Prin prisma capitalismului sălbatic, ce-i drept, dar asta e cel mai bun mod până acum pe care îl cunoaștem de a trăi. Democrația și capitalismul. Are și lacunele lui, ce să faci? Ne aflăm chiar în fața turnului Vasco da Gama, cea mai înaltă structură din Lisabona, 145 de metri are, de aici, de sus de acolo se poate vedea un 360 de grade foarte frumos asupra orașului. Din păcate vremea nu ține cu noi astăzi, este o ceață super densă, iată că nu putem să vedem, mă rog, la 100 de metri sau cât 145 de metri, abia se vede până acolo. Asta e, nu putem să vedem. Undeva în dreapta aici trebuia să se vadă și s-ar vedea și podul Vasco da Gama, cel mai lung pod din Europa, undeva la 17 km are lungime, în regim de autostradă, atenție. Da, se pare că totul este la superlativ în legătură cu Vasco da Gama. Portughezii se mândresc foarte mult cu exploratorul lor și iată ce au făcut în cinstea lui pentru acel târg expozițional de la 1998. Voiam doar să mai adaug câteva cuvinte. Construcția a durat de 95 până în 98, ceea ce este incredibil, adică fix la startul târgului, în 3 ani să realizezi un astfel de pod 17 km. Ce e foarte interesant e că a fost proiectat astfel încât să reziste la un cutremur de 4,5 ori mai puternic decât cutremurul de la 1755. Extraordinar, deci mi se pare incredibil. Atunci era estimat undeva între 8,5 și 9 grade pe scara Richter. Rezistă la vânturi puternice de peste 250 de km pe oră. Stâlpii de susținere sunt îngropați adânc, undeva la sub 85 de metri, sub nivelul mării, cu un diametru de până la 2,2 metri. Proiectarea a trebuit să ia în calcul și sfericitatea pământului pentru a așeza corect stâlpii, pentru că altfel ar fi apărut o diferență de 80 de centimetri la capătul podului. Lățimea, în general, e de 30 de metri, iar deschiderea principală are undeva la 450 de metri. Deschiderea la intrarea pe pod. Cam asta despre pod și despre turn. Dacă prindeam vremea mai bună, era senzațional, puteam să și vedem și ne bucuram de priveliștea asta.